Bună! Astăzi am revenit cu un nou clip și anume unul de shopping, pentru că foarte multe dintre voi mi-ați cerut să vă arăt ce mi-am mai cumpărat eu în ultimul timp și vă zic că ce mi-am cumpărat acum sunt pe perioada 2 luni jumate. Ok, să începem cu produsele de la Inglot, pentru că de ele ați fost cele mai interesate. Și anume mi-am cumpărat două palete de culori de 20 de culori fiecare. Mi-ar fi foarte dificil să le scot de aici ca să vă arăt exact ce număr este, dar dacă intrați pe Inglot Facebook, cred, puteți să vedeți exact ce culoare este. Chiar îmi pare rău că nu pot să le scot, dar o să vă arăt paletele în mare, cam cum arată, iar dacă vor fi poze și pe blog și puteți, dacă e să-mi cereți tutoriale cu anumite culori și atunci în tutorial voi zice exact culoarea respectivă și toate cele. O să încep cu paleta neutră. Acestea sunt două palete, dacă vedeți, sunt magnetice, se desfac pe magnet numai prin glisare. Și aceasta este paleta neutră pe care eu mi-am construit-o, deci fiecare paletă în parte vă construiți voi, vă alegeți voi ce culori vreți. Și eu le-am ales pe acesta. După cum vedeți, sunt cam marouri, bejuri, toate culorile astea neutre pe care le puteți folosi și acum sunt foarte bune pentru tutoriale pentru toamnă, adică se potrivesc foarte bine pe timpul iernii și toamnei și mai ales sunt exact în tendințele acum care urmează să fie. Cea de-a doua paletă este paleta colorată și arată așa. După cum vedeți, la fel tot eu am creat-o. În partea de sus mi-am ales rozuri și roșuri, mate și colorate, ca să am diferite texturi, să pot să creez diferite look-uri. Am continuat cu movuri, care mi-a luat un galben foarte aprins, un verde fel de kiwi. Am continuat cu verde aprins, am intrat în aqua, albastru, în indigo-uri și ultimul este un verde, un fel de forest green, verde foarte, foarte, foarte închis, cam cum e bradul, să zic așa. Și exact cum vă ziceam, dacă vedeți o anumită culoare care vă place și cu care ați vrea să fac un tutorial sau eventual cel mai bine ar fi să mă întrebați de ce culoare sunteți interesate, să mă întrebați exact culoarea și o să încerc să le scot și să mă uit exact, să pot să vă zic ce culoare este. Puteți să-mi spuneți ce tutoriale vreți cu paletele astea, pentru că chiar sunt foarte entuziasmată să fac tutorial cu ele. Mai departe am fost la Melchior într-una din zile și, mă rog, am cumpărat niște gene false, nu știu dacă are rost să vi le arăt, sunt gene false individuale, simple, nu sunt cine știe ce. Și am cumpărat două pensule pentru că avem nevoie pentru o mireasă care urmează să o fac. Și anume, pensula aceasta eu o folosesc și pentru blush, câteodată pentru pudră, highlighter. Următoarea pensulă pe care am cumpărat-o este o pensulă de buze și anume aceasta. Acesta este de la Pegisaj. N-am vrut să dau bani pe cine știe ce pensulă pentru că strâng bani să-mi cumpăr un set mare de pensule. Și atunci am zis, o iau, pot să lucrez cu ea până la urmă, nu e ca și când nu pot să lucrez. Poate să strice și în 2 luni când mă interesează. Și mai ales la 15 lei nu pot să mă aștept la mai mult. Și ultima chestie pe care am luat-o de la Melchior este tot de la Pegisaj și este oja aceasta transparentă, neon, galben neon. Și, na, este foarte, foarte neon. N-am apucat să o port până acum, dar am încercat așa pe unghii și mi se pare puțin cam transparentă. Dar pentru 33 de lei, nu știu, am meritat, a fost ok. Plus că îmi place foarte mult culoarea și îmi doream o ojă de genul. Apoi ar fi Sephora, unde am fost. Bine, vă dați seama, pe toate, nu le-am cumpărat pe toate într-o singură zi. Și de la Sephora mi-am luat două chestii de la Makeup Forever și un parfum pe care, nu știu, m-am îndrăgostit pe loc când am intrat în Sephora. O să încep cu Makeup Forever. Primul lucru pe care l-am cumpărat de la Makeup Forever a fost gelul lor, eyelinerul cremă, gel, ceva de genul. Bine, el scrie cremă, mi se pare. Da. Și arată așa. Este negru, mat, cremă. Dacă vedeți, l-am folosit puțin. Și îmi place foarte mult, este într-adevăr foarte, foarte rezistent și merită toți banii. Următorul lucru de la Makeup Forever este mascara aceasta, Smoky Lash, Aqua Smoky Lash, că l-am luat în varianta waterproof. Aveam neapărat nevoie de mascara pentru că mi se termina cel de la Benefit și mai aveam unul mai aveam unul pentru client pe care nu vreau să-l folosesc. Și atunci am zis că oricum vreau de mult să încerc pe cel de la Makeup Forever, așa că m-am dus și l-am luat și sunt îndrăgostită de el.
Deci este nemaipomenit, îmi face genele atât de lungi. Ok, și parfumul este Elisa Bleu Parfum și arată așa sticluța, ca să o vedeți și mai de aproape. Iar mirosul este... nu știu cum să explic, deci nu vreau să cobesc, pentru că știți, dacă vă uitați la canalul meu de vloguri zilnice, știți că a fost toată povestea cu faptul că mereu toate parfumurile mele au 30 de ml, iar ăsta are tot 30, mi se pare că l-am luat. Da, l-am luat în 30 ca să fiu sigură că nu îl iau degeaba. Și nu vreau să cobesc, dar cred că ăsta este chiar parfumul pe care s-ar putea să-l cumpăr și a doua oară. Pentru că l-am deja de 2-3 săptămâni, aproape, nu, de vreo 2 săptămâni l-am. Și încă îmi place, adică încă mă dau cu el și în fiecare zi abia aștept să mă dau cu el. Am fost pe la farmacie și mi s-a terminat gelul de spălat pe față de la Mario Bădescu și am zis să încerc și eu ceva nou și m-am gândit să încerc ceva de la Caudalie. Numai că ei n-au geluri, ci au doar spuma aceasta. Am luat-o în varianta mică pentru că în caz că nu îmi plăcea și nu mă îndrăgosteam de ea, n-avea rost să iau varianta de 150 de ml și pe aia să-mi pară rău. Spuma arată așa și are un miros foarte puternic, asta nu-mi place faptul că conține parfum. Ce pot să vă zic, este pur și simplu pentru toate tipurile de piele, nu tratează acnee, nu tratează piele uscată, nu tratează nimic. Deci doar te speli cu ea pe față și atât. Nu-mi place faptul că are parfum și nu știu ce să zic, încă nu sunt foarte convinsă și ce nu-mi place este că se duce destul de repede, adică o am de 4 zile și deja s-a dus atât, ăștia sunt 50 de ml, 35 de lei, destul de mult, adică s-ar duce cam repede și asta nu-mi place, așa că nu știu, o să o termin și mai am timp să mă gândesc până o termin ce vreau să fac cu ea. Am intrat în Carrefour, în Real, nu, Carrefour sau Real, nu mai știu, cred că în Real, da, în Real am intrat și mi-am cumpărat de la Maybelline Dream Lumi Touch, care arată așa, este un corector iluminator pentru cearcăne și pentru zonele întunecate ale feței, cum ar fi, să zicem, aici la nări, eventual puteți să dați puțin pe nas, aici pe frunte, depinde. Eu îl folosesc doar pentru cearcăne, este minunat, minunat, a devenit preferatul meu și sigur va intra în favorizele lunii septembrie. Următorul magazin de la care mi-am cumpărat chestii a fost Lush. Și de aici mi-am cumpărat un pic mai multe, pentru că n-am putut să mă abțin. Primul lucru am cumpărat împreună cu Andrei, pentru că a vrut el neapărat să ne luăm o cremă de corp, fără miros, adică sunt mai bun miros din asta foarte feminin. Nu cred că mi-ar fi plăcut foarte mult. Și am cumpărat Coco Lotion, care arată așa, după cum vedeți, este o cremă albă, nu are miros. Ok, apoi tot pentru corp eu mi-am cumpărat Aqua Mirabilis. Bine, nu ăsta e accentul cu care ar trebui să-l zic, dar altfel nu cred că o să se înțeleagă numele. Și arată așa, este un unt de corp exfoliant pe care îl folosiți de obicei în duș. Și mi se pare că are migdale, ovăz, chestii de genul. Nu am prescripție acum ca să vă zic, dar este foarte, foarte cremos, l-am folosit o singură dată, iar exfoliază incredibil de bine. M-am mai luat două chestii pentru păr și anume mi s-a terminat balsamul pe care îl foloseam înainte, și anume American Cream, pe care știți cum arată, mi se pare că vi l-am mai arătat, nu sunt sigură, dar este pur și simplu balsam pentru păr și este cu vanilie și căpșuni. Părul miroase incredibil după, credeți-mă, incredibil, chiar vi-l recomand. Au și o variantă mai mică la 250 de ml pe care puteți să o luați să încercați să vedeți dacă vă place. Eu așa am făcut prima oară și mi s-a terminat sticluța aceea mică și am cumpărat-o pe asta mare. Și tot pentru păr, cum ați văzut în ultimul meu tutorial, am cumpărat șamponul uscat de la Lush și nume acesta No Draft. Este chiar foarte bun. Ideea este că nu am observat că dacă îl aplic la rădăcină, se comportă ca toate șampoanele uscate pe care le-am folosit până acum, așa nume încarcă părul, dar dacă îl aplic în palmă, îl frec puțin și după aia pur și simplu îl frec la rădăcină, absorbe tot uleiul și pot să mai stau chiar o zi, poate chiar două, fără să mă spăl pe cap. Ok, și ultimul lucru de la Lush este un balsam de buze și anume acesta, Honey Trap, arată așa și este cu ciocolată albă și vanilie și miere. Și miroase a vanilie cu miere, dar foarte multă miere și este foarte, foarte bun.
este cam singurul care îmi hidratează instant buzele și mă dau cu el la 2 zile pentru că nu am nevoie să mă dau mai des. Și nu știu, îmi place foarte mult și mai ales îmi place faptul că e din ingrediente naturale. Ok, și următoarele produse le-am primit cadou de la mama prietenului meu, a fost în Germania și știe că eu sunt nebună cu produsele și m-a întrebat ce produse vreau de acolo și m-am gândit că, văzând mai mult pe YouTube și pe internet cam ce produse mai sunt, în Germania știu că există firma Catrice, care nu se găsește decât în Germania și Elveția și nu știu sigur dacă și Austria, e posibil, nu pot să vă zic sigur. Și am zis să-mi aducă niște produse de la Catrice și așa a și făcut. În primul rând mi-a adus 3 farduri de ochi. Primul este acesta și este un fel de maro gri și este în nuanța 560 I like to mauve it, deci probabil că are și niște tinte de mauve, sincer eu nu le-am observat. Și nu este una dintre culorile noi după cum arată ambalajul și culorile într-adevăr sunt foarte cremoase, nu sunt cine știe ce pigmentate, dar sunt foarte cremoase, ceea ce îmi place foarte mult, iar ambalajul e chiar drăguț. Cea de-a doua culoare este aceasta, un roz, toate sunt sidefate. Rozul acesta este ceva mai pigmentat decât griul acela și este nuanța 540 Rosemary's Baby. Și, nu știu, e super, super drăguță și merge foarte bine și ca highlight și doar o culoare simplă pe pleoapă de zi cu zi. A treia culoare este un beige și anume acesta și este nuanța, nuanța s-a adus, cred că e 340, dar numele nu pot să-l văd că s-a dus de pe spate ambalajul când l-am desfăcut. Da, îmi pare rău, dar este un beige simplu, mi se pare că e mat. Da, este un beige mat. Următorul lucru de la Catrice pe care l-am primit este pudra aceasta de față și este Skin Finish Compact Powder în nuanța 10 Transparent și arată așa. Și la fel ambalajul mi se pare foarte, foarte drăguț. Este un rimel și anume Volume Plus Length. Arată așa. Iar pensula arată așa. Nu este waterproof, sau cel puțin din câte știu eu. Nu este waterproof. Într-adevăr, acum sunt dată cu el, nu știu dacă se vede, dar chiar dă și volum și le alungește foarte, foarte bine. Și ultimul lucru pe care l-am primit este o pensulă. Bine, am mai primit niște pensulici mici, dar nu le găsesc. Nu știu unde le-am pus. Dacă le găsesc înainte să fac postarea de blog, o să le pun pe blog. Dacă nu, îmi pare rău, oricum erau unele cu niște bureței și o pensulă cu 2 capete, una de eyeliner și una pentru blending. Dar nu găsesc, chiar îmi pare rău, nu pot să vi le arăt și pe alea, dar nu le găsesc nicăieri. Ok, pensula asta este o pensulă de pudră. Dacă vă uitați, nu știu, mânerul și calitatea este incredibilă, adică mă gândesc că Catrice este drugstore la ei, dar credeți-mă, este atât de fină pensula asta, e incredibilă. Și noua mea pensulă preferată de pudră, o folosesc în fiecare zi, e super, și de fină nu pot să mă opresc. Cam asta a fost ce mi-am cumpărat în ultimul timp, sper că a fost interesant și multe dintre aceste produse vor intra în favoritele lunii septembrie, vă zic sigur. Da, îmi pare rău poate de produsele de la Catrice că nu se găsesc aici, dacă vă place ceva, sunteți interesate, nu cred că puteți să le luați. Încă nu am aflat dacă putem să le găsim și aici cumva, eventual pe un site sau să le aducă cineva. Mă voi interesa mai mult și în caz că aflu ceva vă anunț, o să dau pe Twitter sau scriu pe blog ceva. Nu uitați să-mi dați follow pe Twitter, să intrați pe blog, să vedeți poze cu toate produsele și să-mi spuneți cu ce culori ați vrea să fac un tutorial sau ceva de genul. Și cam asta a fost. Pa, pa!